satur cu o femeie că sunt vagabond. Vreau mereu să fac urgii cu vreo 7-8. Sunt lemar magnificul, așa mi se spune. Am un harem de femei numai pentru mine. Nu mă satur cu o femeie că sunt vagabond. Vreau mereu să fac urgii cu vreo 7-8. Sunt lemar magnificul, așa mi se spune. Am un harem de femei numai pentru mine. Haideți fetele mele, adunați-vă. Haideți fetele mele, dezbrăcați-vă. Să mor, că nu înnebunesc de focul vostru. Veniți toate aici să-mi spuneți tatăl nostru. Haideți fetele mele, adunați-vă. Haideți fetele mele, dezbrăcați-vă. Să mor, că nu înnebunesc de focul vostru. Veniți toate aici să-mi spuneți tatăl nostru. Nu vreau o nevastă cum au oamenii normali. Vreau de la 10 în sus, mai ceva ca la arabi. Am lampa fermecată la fel ca lui Aladin. Eu și femeile mele în grup ne iubim. Nu vreau o nevastă cum au oamenii normali. Vreau de la 10 în sus, mai ceva ca la arabi.